În 1846, un tânăr scriitor rus își face debutul literar cu un roman care va anunța o revoluție în literatura rusă. Oameni sărmani este o poveste simplă, dar profundă, despre doi oameni prinși în sărăcie, dar uniți de scrisori pline de emoție și suferință. Publicată în 1846, cartea a fost lăudată de critici și comparată cu stilul lui Gogol. Însă de ce este Oameni sărmani atât de specială și ce ne spune despre societatea rusă a secolului XIX? Haideți să descoperim! Rusia secolului XIX era un imperiu dominat de inegalitate socială. La un capăt al societății erau aristocrații bogați, iar la celălalt, țăranii și funcționarii prost plătiți. O țară din zilele noastre care se aseamănă cu cele descrise este India. Sărăcia era omniprezentă, iar scriitorii realiști au început să o aducă și în literatură. Oameni sărmani este una dintre primele cărți care expune această realitate dură. Așadar, această carte are un impact imens asupra următoarelor scrieri ale altor autori cunoscuți. Așa îl găsim pe protagonistul romanului, Makar Devushkin, un funcționar umil, aflat aproape de pensie, care trăiește într-o cameră modestă și își petrece zilele scriind scrisori către Varvara, o tânără aflată și ea în sărăcie. Știm condițiile pentru că el le descrie. Dar ce fel de locuință am găsit, Varvara? Ce fel de apartament crezi tu este acesta? Înainte, după cum știi, trăiam într-o liniște absolută, atât de mult încât, dacă o muscă zbura, îi se putea auzi clar bâzâitul. Aici însă, totul este agitație, strigăte și zgomot. Planul apartamentului îl cunoști deja. Imaginează-ți un coridor lung, complet întunecat și deloc curat. În dreapta, un perete mort, iar în stânga, un șir de uși care se întinde cât țin camerele. Aceste camere sunt ocupate de diferiți chiriași, câte unul, doi sau trei, după caz, dar fără niciun fel de sistem. Locul este o adevărată arcă a lui Noe. Romanul este scris sub forma unei corespondențe între Makar și Varvara. Aceștia își împărtășesc durerile, temerile și speranțele prin scrisori pline de emoție. Makar este un funcționar sărac, dar bun la suflet, care încearcă să o ajute pe Varvara. Îi trimite bani, îi cumpără flori, dar și el abia supraviețuiește. Varvara, la rândul ei, încearcă să găsească o soluție pentru a scăpa de mizerie. Însă lumea din jurul lor este crudă. Bârfele și presiunile sociale o împing pe Varvara spre o decizie tragică, despre care vom discuta puțin mai târziu, în cadrul acestui videoclip. Oameni sărmani nu este doar o poveste de dragoste neîmplinită. Este o critică puternică a societății. Haideți să analizăm împreună principalele teme ale romanului. Makar încearcă să-și păstreze demnitatea, dar lumea îl privește doar ca pe un funcționar neînsemnat. Mă simțeam deprimat, dragă, convins că nu voi face niciodată nimic bun în viață și că sunt inferior chiar și tălpii propriului meu pantof. Am ajuns să cred că este absurd să mai aspir la ceva. Mai degrabă, ar trebui să mă consider o rușine și o abominație. Odată ce un om își pierde respectul de sine și decide să renunțe la calitățile sale mai bune și la demnitatea umană, el cade în abis și nu poate decât să continue să cadă. Este hotărât de soartă și de aceea nu sunt vinovat în această privință. Makar Devushkin își exprimă disperarea și sentimentul că este privit ca un nimic de către societate. Sărăcia l-a făcut să se simtă fără valoare, iar faptul că depinde de ajutorul altora îi erodează complet încrederea în sine. Acesta este un exemplu clar de cum Dostoevski ilustrează conflictul dintre demnitate și umilința adusă de sărăcie. Sentimentele dintre Makar și Varvara sunt sincere, dar în fața foametei și lipsurilor, iubirea nu este suficientă. Cum aș putea trăi fără tine, Varvara? Te iubesc așa cum iubesc lumina lui Dumnezeu. Te iubesc ca pe propria mea fiică. Ție ți-am dăruit toată dragostea mea, doar pentru tine am trăit. Doar pentru că ai fost aproape de mine am lucrat și am copiat manuscrise și mi-am aștenut gândurile pe hârtie în aceste scrisori. Poate că nu ai știut toate acestea, dar așa a fost. Cum ai putut să mă lași, iubita mea? Nu poți pleca, este imposibil, este de neconceput. În acest fragment, Makar își exprimă dragostea intensă pentru Varvara, dar și disperarea sa atunci când își dă seama că nu o poate împiedica să plece cu Baikov. Pentru el,
existența și motivația sa se învârteau în jurul Varvarei, însă realitatea dură a sărăciei l-a separat destinele. Baikov este cel care a îngrijit-o pe Varvara și a ajutat-o atunci când îi era cel mai greu, dar care avea multe pretenții asupra comportamentului și stilului de viață al Varvarei. Iubitul meu Macar, totul s-a sfârșit. Soarta mea este pecetluită. Nu știu ce îmi va aduce viitorul, dar mă supun voinței lui Dumnezeu. Mâine plecăm. Îți spun adio pentru ultima oară. Prietenul meu neprețuit, binefăcătorul meu, dragul meu, nu suferi pentru mine, ci încearcă să trăiești fericit. Gândește-te uneori la mine și fie ca binecuvântarea Atotputernicului să fie asupra ta. Varvara știe că nu poate supraviețui doar din iubirea lui Macar. Ea acceptă că trebuie să renunțe la ceea ce simte și să se mărite cu Baikov pentru a scăpa de sărăcie, chiar dacă asta înseamnă să lase în urmă pe singurul om care a iubit-o sincer. Astăzi am văzut-o pe Teodora, care mi-a spus că mâine vei fi căsătorită și că în ziua următoare vei pleca. Nu știu ce mă voi face fără tine, Varvara. Îți voi păstra amintirea mereu și voi continua să mă rog pentru tine. Oh, draga mea, cât de singur voi fi. Acesta este momentul în care Macar înțelege că a pierdut-o pe Varvara pentru totdeauna. Deși a încercat să o sprijine și să o protejeze, realitatea economică l-a împiedicat să-i ofere un viitor sigur. Romanul arată cât de insensibilă este lumea față de cei săraci. Este de notorietate că un om sărac este mai puțin valoros decât o cârpă și nu va câștiga niciodată respectul nimănui. Da, poți scrie despre el cât vrei. Lasă scribii să spună ce doresc. El va rămâne mereu la fel. Și de ce? Pentru că, prin însăși natura sa, omul sărac trebuie să-și poarte inima pe tavă, astfel încât nimic despre el nu este sacru, iar respectul de sine, ei bine, el nu mai are nici măcar așa ceva. Acest fragment arată clar cum Dostoevski ilustrează percepția societății față de cei săraci. Macar este conștient că oamenii nu doar că îl privesc de sus, dar nici măcar nu-l consideră vrednic de respect. Bogătașii nu suportă să audă plângerile săracilor. Ne deranjează, spun ei, și sunt neobrăzați. De ce ar trebui să fie sărăcia atât de insistentă? De ce ar trebui ca gemetele sale de foame să ne împiedice să dormim în pace? Acest pasaj evidențiază cruzimea și lipsa de empatie a celor bogați față de cei săraci. În loc să-i ajute, ei ignoră și se simt deranjați doar de existența lor. Un om sărman a venit la mine, cu ochii umezi de lacrimi, cu haine zdrențuite și voce tremurândă. Macar, a spus el, soția și copiii mei mor de foame. Ai putea să-mi dai măcar 10 copeici? Mi s-a strâns inima. Câtă rușine trebuie să îndure acești oameni? Acest fragment arată umilința profundă la care sunt supuși cei săraci, forțați să ceară ajutor chiar și pentru supraviețuirea zilnică. În același timp, arată și faptul că Macar, deși și el sărac, simte compasiune și rușine pentru acești oameni. Nu contează cât de mult încearcă un om sărac să-și îmbunătățească viața, lumea îl va trage mereu înapoi. Întotdeauna va fi judecat pentru hainele lui ponosite, pentru cerșitul lui umil, pentru prezența sa în locuri unde nu este dorit. Și astfel, el este condamnat la o viață de mizerie și disperare. Aici, Dostoevski subliniază fatalitatea sărăciei. Oricât ar încerca cineva să scape de ea, societatea îl va împiedica. Finalul romanului este inevitabil. Sărăcia nu iartă, iar Varvara trebuie să aleagă supraviețuirea în locul iubirii. Macar rămâne singur, scriind o ultimă scrisoare plină de suferință.